aprilie, autor George Topârceanu. Baloane mari de spumă albă prin grădin, și zarzărul, și vișinul, și perii stau gata să se înalțe din tulpini spre cerul primăverii. Caisul nostru s-a gătit la poartă cu panglici albe, ca în tablouri vechi, și cu zulufii de floare la urechi, cum astăzi nicăieri nu se mai poartă. Pe strada mare ies flori înalte la plimbare, în rochii de sezon, ușoare, cu toate că e o vreme așa de schimbătoare. Ah, fetele, și mai ales cu coanele, când vine primăvara, sunt dulci și colorate ca bomboanele. Pe cea care a trecut o cheamă Clara, fiindcă are ochi albaștri tare și gura ei cu ruj ca de coral surâde vertical. Un mic vârtej, copil al neființei, de-a curmezișul străzii rătăcit, nebun în jurul lui s-a răsucit să-și prindă coada galbenă cu dinții. Departe, în azurul dintre nori, s-arată bifurcat pe cer un șir subțire de cocori, o escadrilă de pe vremea lui Homer.